Salutare internet și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Deoarece mulți dintre voi vreți să fac review-uri la diverse sisteme de gaming sau, diverse sisteme în general, e bine, avem aici pe masă un build de buget ce se învârte undeva între 2300 și 2400 de lei. Dar, înainte să judecați prețul și înainte să-mi spuneți că ei, mai pui 100 de lei, mai pui 200 de lei și ții niște componente mai bune, e bine, gândiți-vă așa, mulți oameni nu au un buget foarte mare. Iar pentru ei o astfel de sumă deja reprezintă mult mai mult decât își pot permite. Așadar, dacă pentru mine sau pentru tine sau pentru X și Y să mai aștepte puțin și să strângă 200-300 de lei este posibil, deja această limită pentru oamenii care nu își permit este deja atinsă și ei nu au de unde să mai pună 200-300 de lei în plus. Așadar, judecăm acest sistem din punctul ăsta de vedere al prețului, sau mai bine spus, mai accesibil față de acele sisteme care depășesc deja 3500-4000 de lei. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Sistemul în cauză este bazat pe Ryzen 3, și anume 1300X, însă chiar dacă este X și suportă overclock mai mult decât un procesor normal de la AMD, trebuie să luăm în calcul faptul că am mai scăzut puțin nu neapărat la performanță, ci la componente. Așadar, placa de bază este 1 GB cu chipset A320. Este un chipset foarte basic care te lasă practic să instalezi un procesor și să-l rulezi în anumite condiții. Cu toate acestea, te poți juca puțin și cu alte setări, însă nu o să poți să-i faci overclock. De asemenea, procesorul este răcit stock, așadar avem un 1300X cu o placă video, un 1050 Ti de 4 GB și o memorie RAM, un singur stick de 8 GB, așadar avem single channel. Desigur, după cum am menționat și mai devreme, este un sistem de buget. Hai să ne uităm să vedem cum s-a descurcat în testele sintetice. Am să deschid ca de obicei TimeSpy. 2349 de puncte scorul general și 2257 scorul pentru placa grafică. Mi-a fugit vocea. A luat o voce la... Așa, bun. Riva Tuner ține el neapărat să se deschidă acum când ne uităm la o poză, cum am mai făcut și în episoadele anterioare, dar avem așa: 6250 de puncte scorul general cu 7263 de puncte, bineînțeles pentru placa grafică. Și în final avem și Cinebench R20. A crășuit viewer-ul de poze din Windows. Deci numai Windows poate să facă asta. Avem 365 de puncte pe CPU în single core și bineînțeles scorul general de 1351 de puncte pentru procesor. Ca o mică idee, este puțin mai puternic decât un 6700 HQ și bineînțeles acesta este generația 6 de la Intel. Și puțin mai slab decât AMD Ryzen 7 1700X. De asemenea, trebuie să menționez faptul că acest procesor este 4x4, deci avem 4 nuclee cu 4 fire de execuție. Așadar nu este neapărat o bestie, dar este un procesor destul de puternic pentru ceva casual gaming, light gaming sau în cazul în care te joci jocuri competitive cum ar fi Dota sau LOL. Dacă mai scazi setările, ai putea să ai o rată de cadre pe secundă foarte bună. Mergem mai departe către testele noastre și să vedem cum se descurcă, bineînțeles, în Fortnite, GTA 5 și jocurile cu care am fost obișnuiți până acum. Ei bine, am pornit și Fortnite și în momentul acesta am aterizat. Avem între 60 și 80 de cadre pe secundă. Momentan avem 73-74 de cadre pe secundă. Am găsit niște gloanțe și încă nu am murit, ceea ce este foarte bine. De obicei până acum eram mort. Așa, bun. Avem 66 de grade în placa grafică, 49 de grade Celsius în procesor. Placa grafică este folosită în proporție de 97-98%, iar procesorul variază între 50 și 60%. Câteodată coboară și sub 50, atinge procentaje de 38%. Însă variază foarte mult. Cu toate acestea avem
o temperatură foarte bună în procesor, adică 49 de grade Celsius. De asemenea și cea de 66 de grade Celsius este destul de bună pentru placa video. Haideți să ne uităm și în setări să vedem cum rulăm. Bineînțeles, Full HD, în full screen setările sunt date pe High și View Distance-ul pe Far. De asemenea, dacă le dai pe Mediu, sau mai bine spus toate acestea de aici din stânga setărilor pe care eu le am, vei câștiga aproximativ 20-30 de cadre în plus în ceea ce am testat eu. Însă pentru a forja puțin placa grafică cât și procesorul, am luat decizia să le dau pe toate pe High, deoarece avem o rată de cadre pe secundă destul de decentă și bineînțeles se poate juca fără nicio problemă. Mergem mai departe și pe aici, pe unde sunt mai multe elemente ce trebuie randate, cineva trage după mine, iar eu nu să am absolut nicio problemă să îl nimeresc. Bineînțeles că am murit, dar în ceea ce privește Fortnite-ul, acest sistem se descurcă destul de bine din punctul meu de vedere. Avem temperaturi decente, de asemenea și procentaje de utilizare mai mult decât decente. Iar dacă ne încadrăm undeva între 60 și 80 de cadre pe secundă, e bine, jocul este super bine rulat pentru acest sistem. Deci despre asta vorbim, despre un sistem de gaming de buget. Mergem mai departe către Metro Exodus, îi dăm launch și așteptăm să se încarce jocul. Le-am luat tot în această ordine. De ce? Pentru că dacă tot am launcherul de la Epic Games deschis, să luăm toate jocurile de la Epic Games. Mă rog, toate jocurile, ambele jocuri, că nu avem mai mult decât două. Prima oară când am rulat acest joc s-a încărcat foarte greu, însă și-a dat singur un restart și cumva și-a făcut el niște setări în funcție de sistem. Dar bineînțeles am mai modificat ceva, așa că hai să vedem ce am modificat. Mergem la video. Mergem așa, full screen bineînțeles, rezoluție Full HD, calitatea este dată pe medium, V-Sync-ul bineînțeles oprit, motion blur dat pe low pentru că nu am opțiunea de a-l dezactiva total, DirectX 11, Hairworks, opțiunea aceea pentru a face părul cât mai realist, este oprită, nu avem Advanced Physics și bineînțeles Tessellation dat pe off, Texture Filtering 16X. Pentru început avem 67 de grade în placa grafică, 53 la procesor. De data aceasta placa grafică este ceva mai solicitată, avem 98% procentajul de utilizare și procentajul procesorului variază între 70 și 89-90%. Văd că se ține bine acest sistem, în momentul acesta avem 60 de cadre pe secundă și sunt destul de multe prostioare pe aici de randat, destul de multe reflexii, păianjeni, să dăm foc. Am dat foc la o pânză de păianjen. Ce drăguț, mi-mi place mult de tot această opțiune, să-i spunem, sau mai bine spus capabilitate, să aprinzi bricheta să dai foc la pânze de păianjen. Cu toate acestea, în continuare aici avem o zonă unde suntem atacați, avem 43-50 de cadre pe secundă. Cu toate acestea nu scade sub 40, ceea ce mi se pare destul de ok. Am omorât și acel monstru, mai bine spus a fost un cinematic în care m-a pus să apăs pe E. Iar arma aceasta este o armă foarte puternică, aparent a fost un one hit kill. Am omorât și monstrul, ne-am și jucat Metro Exodus, am putut observa faptul că se poate rula și pe un 1050 Ti cu 4 GB RAM și bineînțeles cu 8 GB single channel în sistem. De asemenea, nici procesorul nu este foarte slăbuț, chiar dacă este un quad-core cu 4 fire de execuție, văd că se descurcă foarte bine în acest joc. Ei bine, am pornit și jocul nostru preferat, mă rog, nu este jocul nostru preferat, este unul dintre jocurile cu care testăm sisteme. Până aterizăm, hai să ne uităm în setări, bineînțeles totul este dat pe low și medium, adică avem anti-aliasing dat pe medium, post-processing și shadows date pe low, texturile sunt date pe mediu, efectele sunt date pe low. Practic este o combinație de setări între low și mediu, bineînțeles cu V-Sync, motion blur și această opțiune sharpen dezactivată. Modul de rulare este full screen, full HD. Haideți să ieșim din
avion, să ne parașutăm din avion, mai bine spus. Văd că a mai aterizat cineva în apropierea mea. Hai să mergem repede să găsim o armă aici în casă. Sper să găsim o armă aici în casă, mai bine spus. Pentru că am găsit o macetă și un pistol pe care trebuie să-l reîncarc. Altceva, ce mai avem? Ia, deschidem ușa de aici. Bine tu, mă, băiatule. Dă-le încoace, dă-le încoace. Reîncărcăm, ne dăm din geam, schimbăm arma și, bineînțeles, acum sunt gata să-mi iau bătaie. De ce? Pentru că probabil o să-mi ia ceva până să învăț eu să joc PUBG sau genul acesta de jocuri. Dar în continuare, afară avem între 60 și 70 de grade, Doamne, între 60 și 70 de cadre pe secundă. Aș vrea să mă duc să iau acea mașină pe care am văzut-o mai devreme. Hai să mergem să furăm mașina. În continuare avem 64-63 de cadre pe secundă. Placa grafică. Bravo, mă. Ce ai făcut? Așa. Placa grafică este folosită în proporție de 80-90%, văd că variază, iar procesorul în proporție de 60-70% cu mici variații, adică 72-73. Cu toate acestea, îmi place cum se descurcă în acest joc. Nu văd să am probleme gen laguri sau întreruperi sau sacadări și mai știu eu ce altceva. Așadar, din nou, mi se pare un build destul de echilibrat. Bun, am deschis și Battlefield 5. Înainte de toate, haideți să ne uităm la setări. Mergem în Options, Controls, am dat click aiurea pe Controls, mergem la Video. Mergem în modul Full Screen, 1920 pe 1080p, bineînțeles Full HD. Mergem la modul Advanced. Avem DirectX 12 Disabled, iar setările sunt într-un fel o combinație de medium cu low. Dar cu toate acestea, texturile arată mai mult decât decent și avem 70 de cadre pe secundă în momentul acesta. Pe partea cealaltă, temperaturile stau foarte bine, și anume 66-67 de grade Celsius pentru placa video și 54 pentru procesor. Și văd că stau destul de stabile, nu variază atât de mult. În schimb, FPS-urile variază. Momentan avem 66-67. Hai să mergem undeva unde există mai multă acțiune. Mergem după băieți. Okay. Am fost captivat de joc, dar chiar dacă procesorul stă în 100%, da, într-adevăr este destul de solicitant. Însă consider că dacă îți vei cumpăra acest sistem, ai putea să faci cât un upgrade în timp și să-l ai pentru mai mult timp, fără să fii nevoit să faci un upgrade major, cum ar fi să schimbi placa de bază sau în curând să-ți cumperi o placă video mai bună. Sincer, placa asta video te ține un an de zile, cu siguranță o să te țină, iar jocurile care vor urma să apară anul acesta vor rula pe low, mediu, la Full HD, fără absolut nicio problemă. Ei bine, am pornit și GTA 5. Haideți să ne uităm la setări. Mergem în Settings. Eu nu înțeleg de ce meniul acesta se mișcă greu pe absolut orice configurație. Nu contează dacă ai GTX 1060, RTX 2080, se mișcă la fel, mai mult sau mai puțin. DirectX 11, Full Screen, bineînțeles Full HD, refresh rate-ul dat la 144 de Hz, FXA on, MSA off, V-Sync-ul bineînțeles dat pe OS și OS pe off. Avem Long Shadows off, High Resolution Shadows, High Detail, Extended Distance Scaling nu avem, Frame Scaling Mode dat pe off, nu avem Motion Blur, Anisotropic Filtering X16, Ambient Occlusion dat pe High, Tessellation dat pe High și cam astea ar fi setările jocului. Jocul nu are absolut nicio problemă, rulează cât se poate de bine în 70-80 de cadre pe secundă. În meniu avem lag. De ce nu? Ok, haide să pornim la drum.
Aparent, jocul acesta pentru procesor și pentru placa grafică nu reprezintă un stres foarte mare. Avem 59 de grade în placa grafică, 51 de grade în procesor, iar procentajele sunt destul de bune, aș putea spune, 64-70% folosit, sau mai bine spus folosită placa grafică. Vreau să spun folosit chipsetul grafic, dar nu doar chipsetul grafic este folosit, ci și celelalte componente. Pe partea cealaltă a procesorului avem 81% utilizarea acestuia și pe lângă asta în momentul acesta am 80 de cadre pe secundă, 82, 86. Mi se pare că se mișcă foarte bine, chiar dacă este un joc destul de vechi. Mi se pare încă un test destul de bun pentru majoritatea sistemelor. Probabil va trebui să mai așteptăm vreun an de zile, cam așa, și atunci absolut orice procesor și orice placă grafică va rula acest joc. Dar până atunci, pe acest sistem eu sunt mulțumit, se mișcă destul de bine. Avem texturi de calitate, inclusiv umbrele nu arată atât de rău, nu sunt pătrățoase. Acum că ne-am și jucat, revin asupra a ceea ce am spus mai devreme referitor de buget. Este încadrat undeva la 2300-2400 de lei acest sistem și am spus că mulți dintre voi vor spune: da, ok, poți să mai pui 100 de lei, poți să mai pui 200 de lei, poți să mai pui 300 de lei și îți iei ceva mai bun. Însă, trebuie să te gândești așa, nu toată lumea își permite să mai strângă 200 sau 300 de lei, iar undeva la 2000-2300, chiar și mai puțin, este limita maximă pe care unii oameni pot să o dea pentru un sistem. Scopul acestor sisteme nu este să fie bune pentru toată lumea, ci să fie o diversitate și de componente, dar și de performanțe care satisfac diverse bugete și, bineînțeles, diverse nevoi ale diverselor persoane și așa mai departe. Nu este o rachetă, nu este o uzină, dar poate să ruleze și este în stare să ruleze cu 60 plus FPS-uri majoritatea jocurilor intensive, cum ar fi GTA 5, chiar dacă este mai vechi, rulează bine mersi Battlefield 5. Am vrut să ne jucăm și Anthem, însă nu au funcționat serverele, așadar a trebuit să aștept, am tot așteptat, însă până am terminat noi de filmat videoclipul nu a rulat. Dar promit că data viitoare ne vom juca și acest joc și, bineînțeles, îl vom testa sau îl vom integra în jocurile noastre de test pentru sisteme. Ce-mi place foarte mult la sistemele cu Ryzen, chiar dacă au din seria 1000, poți face upgrade la seria 2000 la majoritatea chipseturilor. Așadar, trebuie mai întâi să verifici pe site-ul producătorului al plăcii de bază înainte să faci upgrade la procesor. De asemenea, acest sistem îți permite să faci upgrade și la RAM. Adică, chiar dacă are 8 GB single channel, după o perioadă de timp poți să strângi bani, vei pune încă o plăcuță de 8 GB RAM și în momentul în care ai dual channel vei observa o performanță destul de îmbunătățită și, bineînțeles, vizibilă, dar nu radicală, în ceea ce privesc FPS-urile în jocuri. Acestea fiind spuse, eu am fost Dragoș, iar până data viitoare nu uita să verifici descrierea, unde vei găsi link către acest sistem care se numește Diaxa Light Gaming X. Nu uita să verifici descrierea pentru linkuri actualizate, prețuri actualizate și, bineînțeles, linkuri către acest sistem, dar și alte sisteme preconstruite pentru diverse bugete.